Bună ziua și bine ați venit la Patricia Mine. Acest videoclip este pentru LPS Pro H. Bine, H, da, mă rog. Imediat. Așa. Pentru că aș vrea să fac un schimb cu ea, pentru că îmi plac foarte mult Lile Special PA. Și după cum știți, eu am mai lăsat în comentarii că vreau să fac schimburi când văd Lile Special frumoși, foarte frumoși, extra frumoși, pe care nu i-am. Și aș vrea să îți arăt câțiva dintre ei. Bine, mă jucam și a fost o prezentare de modă. Ia, bine, pe el nu-l pot, da, pe ea, pe ea, pe ea, pe... Bine, cele două zinii, ia. Și mai uite-te pe aici, am asta, să-i dau asta jos. Nie. Mă rog. Așa, ăsta l-ai și tu. Mai am pe ăștia. Toți sunt originali, da. Ăsta nu cred că-l vrei pentru că câinele meu l-a rost și toate cele. Dar, mă rog. Mai am și micuții ăștia. Asta. Asta nu. Da, deci astea sunt care le pot da, o parte dintre ele, bine. Nu pot să le scot acum pe toate. Bine, mulțumesc că ați vizionat și episodul de acesta la